Mm. Am ajuns la Human Design după căutări personale și după un divorț și după moartea mamei care m-a afectat profund. Și pe la 30 de ani, știi cum, Saturn așa a venit și mi-a zis, hai, băiatul, lasă prostiile. Ți-a dat așa de la știi? 28 niște treburi, niște lecții. Și... Păi la vreo 33 de ani așa m-am... Și eu zic că nu se întâmplă nimic și pe urmă mi-a reamintit că trebuie să mă întorc la mine și am pierdut cam tot ce se putea pierde în perioada respectivă și lucrul ăsta m-a readus către mine. Picul, sau dacă vrei, vârful a fost în jur de 35 de ani, când chiar toate lucrurile care le-am crezut că le am și că sunt s-au destrămat. Și după 35 de ani m-am ocupat serios de tot felul de terapii, am făcut o mulțime de lucruri, șamanism, tantra, întâlniri, prezență, tot felul de lucruri. Și în 2011 am auzit de Human Design, în căutări a ceea ce sunt și nu i-am dat atenție pentru că mi se părea iar un alt sistem de profilare. Și până am început să fac șamanism siberian și într-o tabără, într-un Vision Quest, am primit, dacă vrei, am avut insight-ul ăsta și asta s-a întâmplat prin 2014 și am venit acasă, m-am înscris la o analiză, la o consultație, m-am înscris la primul curs și nu m-am mai oprit. Că nu e despre faptul că acum ai aflat și gata, sunt proiector și de mâine o să fac numai ce trebuie și o să fiu proiector dar nu e despre asta, ci e procesul de integrare și procesul ăsta de integrare durează.